ele, uite asta e paloare. Oh. La foto a fost să joace. Uite, vezi că e soare, uite până acum. Uite, ia de aici, vezi de ușă. Uite, uite pe aici. Îți dau imediat, o secundă. Uite aici. Ce micuțită. Ce vă și iau două dintre alea? Nici nu iau toate. Asta. Aici voi faci mult? Voi faci mult? Mai încăput? Luca, nu știu acolo, că dă cu piciorul. Abi! Săracile pârlesc și duci, da, doamne. Abi! Haide. Stai,
N-aveți vreau să... O să stai din Eu vreau să Dar năpârlesc sau așa? Não,